Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 29 septembrie 2020. Corul leproșilor. Ei au stat departe și au ridicat glasul și au zis: Iisuse, învățătorule, ai milă de noi. Erau 10 și toți cu carne atârnând, trupul zdreanță acoperit cu zdrențe, cu nasurile lipsă și buzele căzute, cu degetele ciobite, cântau cântarea deznădejdii, umbrită de o speranță nouă, neașteptată. Trecea fiul dulgherului din Nazaret. Cu urechile lor negre, auziseră că în urma lui orbii văd, șchiopii umblă, morții se trezesc la viață. Nervii periferici se tuciseră, nu mai simțeau durerea și din cauza asta se loveau mereu, rupându-și bucăți din viața gunoioasă. Durerea nu era. Câte o vreme o simți, înseamnă că mai ești sensibil, înseamnă că mai există o șansă. Iisus nu s-a atins de ei, ceea ce a disperat. I-a trimis retur la preoții doctori, ca și cum încă un diagnostic în plus le-ar fi ușurat rușinea, neputința și destinul. Nu pentru că au avut cuibărită în minte, ascultarea au plecat. De fapt, nu mai rămăsese altă alternativă. N-au mai ajuns la preoți, ci s-au vindecat pe drum, ca nu cumva să creadă greșit sau preotul de acolo să zică despre el cum că ar fi Mesia. Carnea a început să prindă culoarea vieții. Țesuturile au prins a palpa, celulele amorțite simțeau bucuria unei noi trăiri. Au plecat fericiți, cântând o cântare nouă, pentru o viață nouă, fără să-și dea seama că de fapt prelungiseră doar momentul întâlnirii cu moartea. Unul n-a fost mulțumit de ceea ce a primit. Nu s-a dus repede să-și întâlnească familia din care fusese repudiat, ci s-a întors spre învățător și căzând cu fața la pământ, i-a mulțumit. Nici măcar nu mai conta că era samaritean. Iisus i-a răsplătit mulțumirea și recunoștința cu mântuire. Ceilalți 9 au murit de moarte naturală și apoi au mers în iad. Ar fi prea simplist să asociezi lepra cu păcatul, cu omul nemântuit. Aici lepra e simbolul omului care cere milă pentru viața de acum. Neinteresat de veșnicie, e simbolul interesului imediat, care nu pune preț pe lucrurile mult mai importante. Leprosul, chiar și vindecat, e omul nerecunoscător, nemulțumitor și cerșetor și sunt pline bisericile de ei. Formează împreună un cor grotesc, ce stau cu mâna întinsă, cerând tot felul de lucruri, care de care mai nefolositoare și căpcănoase. Mulțumirea devine un chin pentru că n-aduce nimic, n-are foloase și de aceea trebuie luat în doze mici. Dumnezeu e un fel de Moș Crăciun bonom și risipitor, cu brațele pline de daruri, gata pentru a fi distribuite celui ce strigă mai tare, mai insistent sau mai credincios. De fapt, cei mai mulți nici n-au nevoie de el, ci numai de ceea ce ne dă el. Și asta e o diferență mare cât veșnicia. Rugăciunea e cenușăreasa bisericilor, iar rugăciunea de mulțumire e albă ca zăpada, după ce a mâncat mărul hărcii știrbe. E la urmă și numai dacă rămâne loc. Samariteanul a înțeles că mulțumirea e filozofie de viață și a înțeles că mântuirea se cântă solo. La grămadă cei drept, nu prea ies în evidență falseturile, dar când corul e de leproși, nici nu mai are rost să te gândești la finețuri de conservator. Dumnezeul nostru e cât vrem noi să fie de mare. Dacă ne gândim la El, doar pentru a ne binecuvânta buticurile și a ne vindeca de spondiloză, înseamnă că avem un Dumnezeu mic. În iad se va rula tot timpul în fața ochilor filmul cu ce puteai să fii, dar n-ai fost pentru că n-ai mai avut timp de ceea ce doreai să ai. Te vei uita în jurul tău și vei vedea că tot ceea ce ai arde împreună cu tine. Corul leproșilor va mai cânta o cântare, cântarea chinului veșnic. Dar încă mai ai timp să te întorci. Amin.